Cehia, istoria formării statului național ceh. Doamnelor și domnilor, bună ziua! Sunt Cezar și astăzi vă voi prezenta, pe scurt, istoria formării statului național ceh. Republica Cehă sau Cehia este un stat în Europa Centrală, învecinat cu Germania la vest, Austria la sud, Slovacia în est și Polonia în nord-est. Istoric vorbind, țara este formată din 3 regiuni istorice: Boemia, Moravia și o parte din Silesia. Capitala statului ceh se află la Praga, un oraș care adăpostește 1,2 milioane de cetățeni, aproximativ a 10-a parte din populația totală a Cehiei. Din punct de vedere al formațiunilor statale, o primă astfel de organizare are loc în secolul IX, atunci când se pun bazele unui ducat al Boemiei în cadrul unui mare imperiu al Moraviei. Sub dinastia Přemyslid, ducatul este recunoscut ca fiind parte a Sfântului Imperiu Roman. Aceasta capătă numele de Regat al Boemiei, atingând cea mai mare întindere în jurul secolului al XIV-lea. Pentru o perioadă, Praga a fost scaunul imperial pentru Sfântul Imperiu Roman. După 1526, anul bătăliei de la Mohacs, coroana Boemiei a fost treptat transferată sub autoritatea monarhiei habsburgice. Revolta protestantă din Imperiul Habsburgic a reprezentat pentru coroana imperială oportunitatea de care avea nevoie pentru a eradica protestantismul și a impune un program de germanizare a cetățenilor din Imperiu. În secolul XIX, zona care coincide astăzi Cehiei-Slovaciei reprezenta principala zonă industrială a Imperiului. Naționalismul ceh. Naționalismul ceh s-a manifestat preponderent în decursul secolelor XVIII și XIX, sub forma unei mișcări culturale care s-a axat pe conceptul de trezire, obrozenii, a spiritului național. Acest lucru a căzut în seama unor personaje precum Iosif Jungmann, Iosif Dobrovski sau František Palacký. Situația pentru pornirea unui program cultural de trezire a spiritului național a avut ca premise atât starea proastă în care se aflau cehii ca subiecte ai coroanei austriece, precum și influența romanică manifestată pe întreaga întindere a continentului european. Politica de germanizare și catolicizare, pornită ca urmare a întăririi poziției Habsburgilor în urma bătăliei de la Bela-Hora, Muntele Alb, a dus la eradicarea limbii cehe din administrația și sistemul educațional al regiunii. De fapt, limba cehă devine o limbă vorbită de păturile de jos ale societății, adesea țărani analfabeti, care nu cunoșteau altă limbă. Din acest motiv, o bună parte a creației artistice din această perioadă se va axa pe viața la țară, pe țăran, acesta devenind un simbol evident al naționalismului ceh. Principalele arme în procesul de renaștere sau trezirea națională a reprezentat-o pe de o parte creațiile literare sau artistice, iar pe de altă parte instituțiile create care să facă uz de aceste creații artistice sau să le implice direct în realizarea lor. František Palacký, un istoric și om politic contemporan cu acest fenomen cultural, a creat Matice Česká, o instituție care avea să servească la publicarea tuturor lucrărilor în limba cehă. Cu alte cuvinte, fondarea acestei instituții, în anul 1831, pune temelia unei căi de realizare și distribuire a principalului material folosit în răspândirea ideilor revoluționare, naționaliste, anume literatura. O excepție la această traiectorie o face totuși lucrarea lui Iosif Dobrovski, un filolog și istoric ceh, a cărui principală realizare este un manual al gramaticii limbii cehe, realizat în anul 1809, cu aproximativ 20 de ani, înainte de înființarea Matice Česká. Nu același lucru poate fi spus despre lucrarea lui Iosif Jungmann, un dicționar ceh-german în 5 volume, publicat prin intermediul acestei instituții între anii 1834 și 1839. Matice Česká a reprezentat o aripă a Muzeului Național Narodný Divadlo, care, la rândul său, fusese înființat în 1818 cu scopul de a servi la expunerea artefactelor cu o valoare intrinsecă națională, muzeul fiind practic un templu al naționalismului ceh. Pe lângă această instituție, în anul 1883,
este terminat și sediul Teatrului Național, Narodni Divadlo, principalul punct de diseminare al culturii cehe, mai ales în forma concertelor sau a piețelor de teatru. Printre altele, aici își are debutul opera Libuse a cunoscutului compozitor Bedřich Smetana. Astfel de lucrări ale acestui compozitor merită amintit setul de 6 poeme simfonice numit Mavlaț, Patria mea. În ce privește produsul cultural, în prima parte a renașterii culturale naționale, accentul a căzut pe dezvoltarea limbajului. Dezvoltarea artistică, armonioasă, a acestor produse a devenit un cel pentru scriitori, compozitori și artiștii, în general spre sfârșitul acestei mișcări. În centrul atenției s-a aflat de cele mai multe ori zona rurală, zonă considerată ca fiind deținătoare a spiritului ceh autentic. Un exemplu de lucrare ce concernează aceste valori este romanul Bunica a scriitoarei Bozena Nemțova, care aduce în discuție viața dintr-un sat din Boemia de Est. Prin această mișcare, dar mai ales prin intermediul reprezentanților ei, putem spune că s-au pus bazele spiritului național ce avea să devină temelia sau piatra din fundația statului ceh, sau mai bine zis, cehoslovac modern. Totodată, este interesant de observat rezultatul anumitor artificii realizate în vederea completării lexicului ceh. Spre exemplu, dicționarele lui Jungmann au fost completate acolo unde nu existau cuvintele necesare, cu împrumuturi din alte limbi slavice sau cu neologisme. Din acest motiv, astăzi există o ruptură semnificativă între limbajul colocvial și cel literar. Primul stat democratic ceh, Tomáš Garrigue Masaryk. Toate aceste demersuri, făcute pentru a consolida limba cehă, au servit ulterior drept fundament pentru revendicările din timpul Revoluției de la 1848. Revendicările liberale, precum și cerințele de autonomie, au fost abandonate odată cu înăbușirea Revoluției. Speranțele de îmbunătățire a statului în interiorul Imperiului Habsburgic au apărut după înfrângerea Austriei de către Prusia la Königgrätz, Hradec Králové, în anul 1866. În contextul reformei dorite de coroana austriacă, părea că boemii urmau să fie acordate unele privilegii, însă, în cele din urmă, aceste concesii vor fi făcute în favoarea Ungariei. Boemia este integrată în regiunea de vest a Imperiului Habsburgic și Țălaitania. În acest context, se remarcă politicianul și viitorul președinte al Cehoslovaciei, Tomáš Garrigue Masaryk. Încadrându-se în elita politică progresistă, Masaryk a făcut numeroase demersuri pentru a obține votul universal. Lucrarea sa, Întrebarea cehă, aduce în discuție importanța Cehoslovaciei în noua ordine mondială, căutând simultan argumente pentru susținerea acestei teze. În anul 1918, odată cu declarația independenței Cehoslovaciei, același personaj avea să se găsească în poziția de conducere. Perioada sa de conducere este considerată cea mai prosperă din istorie. Acest lucru se datorează, în bună măsură, și moștenirii industriale de care a avut parte în urma destrămării Imperiului Habsburgic. Cehia de la capitalism la marxism și capitalism din nou. Criza economică ce a urmat acestei perioade prospere a determinat o bună parte din minoritatea germană, aflată în egală măsură sub influența propagandei naziste, să dorească ruperea regiunii Sudeten și alipirea la cel de-al treilea Reich. Hitler va profita de această ocazie pentru a anexa această regiune și o va face cu acordul Franței și Marii Britanii, în ciuda asigurărilor date inițial de aceste două state Cehoslovaciei. Ulterior, Hitler va anexa și regiunile Boemia și Moravia, instaurând în acestea un protectorat german subordonat liderilor naziști. Slovacia, aflată în cercul de influență nazist, rămâne un stat independent, dar cu un regim autoritar, în timp ce Rutenia este anexată de către Ungaria. Cehia va fi în cele din urmă eliberată de armata sovietică și cea americană în anul 1945, punând astfel capăt oficial protectoratului german. Cu toate acestea, granițele Cehoslovaciei nu vor mai fi aceleași ca în anul 1918. Activitatea guvernului în exil, condus de președintele Eduard Beneš, președinte înainte de al doilea război mondial, nu va fi suficientă în a păstra granițele Cehoslovaciei antibelice intacte. În alegerile din anul 1946,
Partidul Comunist reușește să obțină aproximativ 40% din voturi și ajunge unul dintre cele mai mari partide din Parlamentul Cehoslovac. Urmând realizarea unei lovituri de stat, reprezentanții Partidului Comunist au căutat să își consolideze puterea. În anul 1948 este anul în care lovitura de stat devine realitate. Se formează un partid unic, după care se implementează toate aspectele administrative ce țin de această ideologie. Anii 1950 sunt în Cehoslovacia anii cu cele mai multe represalii. Contrastăm, anii 60 sunt anii în care se încearcă o relaxare a sistemului socialist sub conducerea lui Alexandru Dubček și a politicii sale de socialism cu față umană, care s-a încheiat tragic printr-o invazie sovietică și un program dur de normalizare în anii următori. Aceasta este perioada în care, în urma tratatului de la Helsinki, se transformă un grup de opozanți centranți în jurul cărții 77 din acest tratat. Din gruparea omonimă, ce va remarca fiul unui important regizor ceh, Václav Havel. Prin activitatea sa de dizident, Václav Havel va reuși să se opună într-o bună măsură regimului. În 1989, odată cu Revoluția de Catifea, acesta va reuși să se remarce din nou prin activitatea sa de dizident și mai apoi de om politic. Va ajunge în cele din urmă să ocupe fotolul de președinte al Cehoslovaciei și, din 1993, de prim președinte al Cehiei. Activitatea sa în domeniul democratic, dar și îndrăgirea cu care s-a opus regimului comunist, au adus acestuia simpatia cehilor, dar și a altor națiuni. Acesta a fost documentarul pentru astăzi. Dacă apreciați videoclipul, abonați-vă la acest canal, distribuiți și dați like. Mulțumesc pentru vizionare!